sub Tesla. Tu ce faci? Mai e mult până acolo? Păi și ce aștept? Să te bage?
Și acum că toți suntem la exterior, înainte să ne apucăm de interior, arătăm defectele, da? Cel mai mare defect aici. Următorul, care mi se pare mie că așa sunt mai multe defecte. Aici e o tentativă de polish care nu a reușit, nu este făcută de noi, așa a venit. Lufturi de la fabrica din California, renumită pentru lufturi proaste, dar funcționarea capacului portbagajului funcționează impecabil. Aici am mai avut o tentativă de polish, n-au reușit-o. Mici zgrieturi. Mici atinsături prin parcare. Și aici practic muchia asta fiind mai în față decât numărul, suferă când te atingi de ăla din față parcat. Iarăși mici defecte. Portiera asta a scăpat. Tot așa mici amănunte. Și asta care e mai pronunțată decât alte zgârieturi. 6-7 cm. Jantele Anvelope 2023. Uzate 2 ani de zile, dar în bună condiție. Defecte foarte mici la jante față de alte Tesla care au defecte serioase la jante. Și acum să continuăm cu interiorul. Mici zgârieturi și pe la interior. Scaunele arată impecabil din punctul meu de vedere. Totul este ok. Depozitare. Aici ăsta se declipsează pentru că e scrisă seria șasiului. Îl mai lăsăm așa, l-au desfăcut băieții din Italia, îl mai lăsăm așa până efectuăm rarul, după aia îl clipsăm la loc. Că și cei de la rar vor vrea să se uite la seria șasiului. Bancheta, totul impecabil, mi se par mie. Sticla, niciun defect.
Totul este super la interior. Aceeași uzură nesemnificativă la interior, după părerea mea. Scaunul șoferului în condiție bună, centură ok, nu există uzură la centuri, uzură mică, nu ceva de speriat. Asta e kilometrajul din prezent. Ce să vă spun, sistemul multimedia m-a dat pe spate, am ascultat, este deosebit de high fidelity pentru cui îi place să asculte muzică la maxim. Se aude excelent la orice volum. Nu știu ce să vă mai arăt. Mie îmi place cum se prezintă. Cum scaunul este reglat. Cum aș sta eu, 1,85 m și tot eu am loc suficient la picioare, adică 4 adulți corpulenți au loc fără probleme. Acestea fiind spuse, vă aștept să veniți să o vizionați și să vă plimbați. Se conduce excelent, fără niciun zgomot. Se conduce la orice viteză și repede, în limita legii, dar și încet. Se poate conduce de la 1 km/h viteză până la 233. N-am testat-o la 233, dar până la 100 chiar are în jur de 3-4 secunde accelerația. Am să vă mai introduc aici niște secvențe cu ce am mai verificat eu prin modul service. Toți senzorii lucrează și fac treaba. Vă arăt și cum se conduce. Gata. Deci, camere, senzori, chipuri, baterie e la 77%. Se încarcă. High voltage.
antigelul. Cum să frânezi regenerativ dacă n-ai unde să stochezi energia, nu? A întrebat cineva dacă această mașină stă singură în pantă. Și ce să vezi? Stă. Evident. N-ar avea de ce să o ia înapoi. Deci, dacă scade câteva procente bateria, începe să funcționeze frâna regenerativă, adică putem conduce cu o singură pedală. When I'm with you, I am able to keep pushing my limits, and all the drive that I have, well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll keep you on the ground. You were gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Take your time, not in the fast lane. I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken. But if we listen to each other, admit our mistakes, then I can show you who I am, because I'm not the same. I'm better with you. I'm better with you. I'm better with you. You catch me when I fall, and I'll keep you off the ground. That's when I knew that I need to spend my life here with you. Da, 80. Bravo. De băgat, bagă cu 135. – 25 de minute. Dar sper să crească, știi? 1000 de kilometri pe oră. Gata. Plecăm de la
Supercharger. Everything's gonna